Hei fraților, eu sunt Gagiu, bun venit la un nou video. Îmi pare rău că n-am mai putut să de a schimba show Windows. Acum putem să filmăm top 10 cei mai buni YouTuber. Nu o să ne luăm după numărul de abonați și o să ne luăm la cât de bun este. Pe numărul 10 este Pisica Miau. Uitați, Pisica Miau. Apoi este canalul numărul 8 este Ihateping, am scris eu. Așa, apoi pe numărul 6 l-avem pe lectură de Alați. Uitați, apoi pe numărul 5 l-avem pe X-Slader. Iar pe numărul 4 îl avem pe Max Infinite. Pe numărul 3 îl avem pe Andrei Vinușa. Găsim subscribe nou nu găsim. Pe numărul 2 este Pinguinul roșu. Acesta a fost topul nostru și dacă acum o să filmăm mai bine că avem Windows Vista, nu o să mai avem Windows XP și acum facem niște videoclipuri profesionale și nu ți-mi spun ca să filmez cu OBS-ul, dar nu-mi place, nu știu că banii cam și nimeni nu să-mi schimbe, filmez cu banii cam. Eu am fost Gabi și ne vedem data viitoare cu un videoclip nou. O să încerc să postez mai des. Hai, pa!